Deja este dimineață. E ora 12. Cam câte la să dorm prea mult să-l trezesc. Între eu trezesc pe fata asta mai roză. Fato! Vă treziți? Treziți? Vă treziți sau ce? N-aude nimica. S-o leg pe asta frumoșică. Hei, fată, te trezești? Da. E ora 12, scuze, am dormit prea mult și mi-era foarte somn. Că pentru că noaptea dorm, că tu mâncai mâncare și eu n-am putut să dorm pentru că ești tu acolo. Nu știu, scuze. Fată! Au și tu odată! Cât mai ferească mai că domnul cu solia asta, ferească. Fată, tu te și tu fă curățenie, te rog, da? Da, fac curat. Ia uite. Bine, dacă faci curat, îți dau un plus drăguț. Uite-te la telefonul meu cum o să arată. Ia. Ia uite ce drăguț, îți place? Îți place? Oh, da, ce frumos e, da, vreau. Hai că fac curat, da? Da, bine, fă. E surpriza ta cea mai bună, da? Da, mai bine mă duc să fac curat, da? Eu încep acum să fac o curățenie foarte drăguță. Ok, fata face curat. Fată! Da, ce vrei? Iubitul meu, scuze că am dormit prea mult, e ora 12 și jumate, da? Să nu mai terpi că zici niciun dacă mă enervezi. Uite, vezi tu să faci cu ea curățenie. O fata aia nebună! Bă, ce urâtă e, nu-mi place de ea. Nu vreau să fac curățenie cu ea, că nici nu ajut, e căcăcioasă, mă. Hei, nu vorbi așa cu ea, urât. E cea mai bună fată care am văzut-o. Fata mi-a zis că sunt căcăcioasă. Da, mă. Ce fată? De ce plâng? Că mi-a zis fata că sunt căcăcioasă. O, draga ta, că ți-o trag eu una în cur, măi, fetițo, ce te bat. Nu, ea mi-a zis așa. Ce crezi tu acolo, ce minți, analfabetul care ești, nici nu știi să vorbești. Fată, stai acolo, niște făcura, da? Ok, să fac, dar pot să mă duc pe la oglindă să mă văd și eu? Ce oglindă mai visezi, mă, acolo? Eu mă duc, că e locul meu acolo. Dar stai, mă, a zis și să se ducă și la oglindă. Acolo este camera ta și acolo e camera ei, bă. Zic că tu ești vampir și ea este frumoșică, asta e, nu? Oh, ba nu, ok, îmi vede treaba mea, gata. Da. Eu mă joc pe telefon. Și se placă băieții de mine. Crească-mă că da. Uite-te la oglindă, da? Da. Eu sunt frumoasă, drăguță și drăguțică. Eu sunt frumoasă. Tu ești urâtă. Eu sunt mai frumoasă decât